Bun găsit, regiunea în obiectiv, în mijlocul acestei săptămâni. În partea a doua a ediției de astăzi povestim despre Smida Jazz Festival. Vedem și care sunt ultimele pregătiri pentru festivalul Untold. Până atunci însă, pe prima parte a acestei ediții, aș vrea să ne concentrăm pe o problemă destul de gravă, foarte serioasă, a intrat în atenția noastră a tuturor, indiferent că suntem crescători de animale sau doar consumatori de carne. Vorbim de pesta porcină. E un subiect foarte abordat în această perioadă și alături de mine, pentru a discuta mai multe și a înțelege, de fapt, ce este cu întregul fenomen, este domnul Ioan Lado și președintele Asociației Producătorilor de Carne de Porc. Bun găsit! Mulțumesc pentru invitație! Ca să înțelegem puțin de ce este atât de grav că există un focar de peste porcină, aș vrea să începem cu ce pățește omul care consumă carne de porc infestată sau ce înseamnă, de care este gravitatea unui astfel de focar. Da, cred că trebuie să fim foarte clar de la bun început. Carnea de porc poate să fie consumată fără niciun fel de problemă, pentru că acest virus nu se transmite la om. Omul nu se îmbolnăvește de niciun fel de această boală. Dar este important, la fel de important de știut, că omul rămâne purtător al bolii. Deci poate transmite virusul mai departe. Și aș ca lumea să înțeleagă și mai ales cei care totuși cresc porci la țară, să înțeleagă lucrurile cât se poate de bine. Dacă eu am un porc și care se îmbolnăvește, da? Va muri, probabil, cel mai probabil, pentru că asta se întâmplă cu marea majoritate, aproape în proporție de 100%, dar eu fiind foarte bun gospodar, voi observa că e bolnav. Și atunci voi lua o decizie care o ia orice gospodar: hai să tai porcul până nu moare. Da? Evident că asta e o situație de criză în orice familie la noi la țară. Și ce se va întâmpla? Pe de o parte o să consum, dar toată lumea are și la țară un congelator și voi depune carnea în congelator. Sau dacă nu, ce se mai întâmplă? Dau la rude. Trimit la rude, trimit la copii care sunt studenți, acum sunt vacanță, dar care sunt la oraș și nu studenți. Și în felul acesta virusul practic se răspândește. Dar chestiunea e următoarea. Dacă eu am făcut acest lucru și am manevrat carnea și mi-am spălat ustensilele, toate aceste urme de țesuturi, de sânge, sunt contaminate. Dacă eu merg la vecinul meu Costică, care are și el porc, boala se transmite 100% imediat pe mai departe și ciclul se reia. Și porcul lui Costico se va îmbolnăvi și el îl va tăia și el va pune la congelator sau va trimite la rude. Ajunge să se răspândească extrem de repede boala. Prin aici transmiterea cărnii care nu este gătită. Da, exact. Prin carne gătită, inclusiv prin slănină. În slănină afumată, carnea rezistă aproape un an. În carne congelată, virusul rezistă 3 ani. În cârnați proaspeți, iarăși vorbim aici de luni de zile în care rezistă. Singura metodologie de a distruge complet virusul este gătirea la peste 70 de grade timp de o oră. Bun. Avem această problemă, pesta porcină. Omul nu moare, nu se îmbolnăvește, este purtător, cum subliniați. Practic, problema intervine, înțeleg, în mod deosebit, unde avem crescători de porci la un nivel poate mai mare decât, nu știu, o mică gospodărie. Cred că acolo e mai greu de manevrat, nu știu, tot business-ul în cazul în care apare pesta porcină. La un gospodar probabil că lucrurile merg mai ușor. Vine, nu știu, veterinarul satului și anunță, habar n-am, să iau niște măsuri un pic mai simplu. Dar când lucrurile sunt la nivelul unor regiuni din țară, cum se procedează? Ok. Deci trebuie să lămurim prima, să pornim de la realitățile zilei.
Da? În România avem undeva în jur de 400 de ferme și peste 1,5 milioane de gospodării ale populației care au porci. Toate aceste gospodării ale populației, de fapt, sunt extrem de vulnerabile. Mai ales vorbesc despre acele gospodării care se află în sudul țării, în lungile râurilor, în delta, unde practic, nu știu cât dintre români știu asta, practic acolo porcii cresc liberi. Toată vara sunt prin stufărișuri, sunt prin smârcurile de acolo și toamna gospodarul își adună porcii care au avut permanent contact inclusiv cu mistreții fără nicio problemă. Se reproduc, se hibridează cu mistreții. Ori mistrețul este altă sursă esențială de transmitere. El este rezervorul natural al acestui virus. Și ca atare, pornind de la această idee, de la numărul acesta mare de gospodării ale populației, haideți să ne gândim. Marea majoritate a acestor gospodării ale populației cresc porci preponderent pentru autoconsum. Nu participă niciun fel la piața cărnii de porc decât pe plan local, că se vând un porc 2-3 de Crăciun sau înainte de Crăciun și așa mai departe, dar reprezintă principala sursă de propagare a bolii. Ori, problema noastră a fermierilor, care avem exploatații comerciale și care venim cu carne de porc pe piață, da? Problema este că în jurul acestor ferme, peste tot există gospodării ale populației. De unde ne sunt angajații noștri? Din satele respective. Da, facem, colegii mei fac și au făcut dintotdeauna tot ce le-a stat în putință să compenseze personalul, angajații, și să le spune, voi nu mai creșteți porci acasă, pentru că îți dau eu din fermă, îți dau în fiecare an cât ai nevoie, cu condiția să nu mai crești porci acasă. Iar acest lucru, din păcate, nu s-a întâmplat. Omul a devenit, în esență, cel mai important și cel mai periculos factor de răspândire a acestei boli. Și m-am uitat la evoluția, evoluția statistică din 9 iulie. Și ne aflăm în 1 august, deci mai puțin de o lună. Da? În gospodăriile populației din România au fost la data de 9 iulie 300 de focare și la data de ieri 515, o creștere de 72% a numărului de focare. Și toate în gospodăriile populației. Ori, aici se pune problema, bun, protejăm fermele comerciale care participă la piață, care asigură 60% din consumul de carne de porc din România, care se comercializează, sau nu le protejăm și lăsăm la voia sorții să se descurce cum o putea. Și să ajungem în situația în care, din păcate, doi membri asociației noastre au ajuns în județul Tulcea, care, la momentul actual, este procesul de eutanasiere. Ne apropiem undeva de 60.000 de porci în două locații, care vor fi eutanasiați și distruși. Colegii mei au un scurt reportaj despre locurile de unde a pornit această problemă a pestei porcine. Aș propune să-l urmărim, da, și revenim în platou. De dimineață, veterinarii din Ialomița au stabilit că 1000 de porci din satele Gura Ialomiței și Luciu trebuie sacrificați după ce analizele au confirmat virusul pestei porcine. Însoțiți de jandarmi, medicii au bătut la fiecare poartă din sat ca să ridice animalele. Sătenii au încercat să-i convingă că virusul african nu a ajuns și la porcii din gospodăria lor. Dacă nu-i bolnav, lasă-l, domnule, să fie te măcar. Ai de capul nostru, vai de viața noastră. Cum să fie? Mata dacă ți-ar lua din curte și ar fi, mata cam cum ai zice, că e ușor așa. Ca să păstreze carnea, mulți săteni au încercat să păcălească autoritățile, așa că au sacrificat animalele înainte să vină inspectorii sanitari, veterinari și jandarmii. Vii, te băr pe om în curte și iei porc. Păi poți să te opui? Jandarmerie? Poliție? Eu am tăiat. V-ați gândit că o să vină să-i dai ei? Da, și am tăiat unul. Și nu numai eu, peste tot. În toată comuna s-a tăiat. Da, tai unul, dar restul ce-i faci?
Că n-ai unde să-l bai, ai și tu ăla de acolo după posibilitate. Nu este recomandat să taie porci și să păstreze carnea. Primii care au observat că animalele sunt bolnave au fost fermierii care atunci când s-au dus să le dea de mâncare s-au speriat și au dat imediat alarma. Spun că animalele erau vineții. La mine, spre exemplu, erau doi morți, doi în agonie. A fost frică, sigur că da, adică să vedea agresivitatea bolii. Sunt deja în curs de montaj, în jur de 3500 de filtre dezinfectoare la intrarea tuturor gospodăriilor care dețin porci. La nivel național, în 7 județe din România a fost confirmat virusul pestei porcine africane. Ca să scape de eventualele probleme, autoritățile din Bulgaria au început să ridice un gard ca porcii mistreți să nu treacă dintr-o țară în alta. Там те не успяха да направят така, че да не се предвижи надолу заболяването. И влезе в селата. Влезе в селата и вече контролът е много труден. Pesta porcină nu se transmite la oameni, anunță medicii, însă virusul se extinde, cred autoritățile din județele afectate, din cauza mașinilor care traversează regiuni diferite ale țării. Urmăream în acest material, era acea bunică, era cumva disperată de faptul că îi ia porcul înainte să-i fi fătat sau, mă rog, chestiuni de genul acesta. Oamenii, cum spuneați, au tăiat porcul, l-au pus la congelator în ideea în care să nu le scape această sursă de, mă rog, venit sau cum să o numim. Totuși, oamenii aceștia care și-au tăiat porcii și i-au pus în ladă, în congelator, ce o să fac? Se fac analize pentru respectivele animale, poate nu au fost afectați porcii aceia de pestă și atunci pot să-și păstreze în regulă carnea în congelator? Sau cum se procedează? Chestiunea următoare. Este ceea ce s-a făcut cu întârziere, din păcate, din partea autorităților, a fost comunicarea în privința despăgubirilor. O comunicare extrem de subțire, de slabă și de întârziată. Cu alte cuvinte, dacă oamenii ar fi știut că primesc niște bani pentru acei porci... să știe cât primesc. Oamenii asta vor să știe. Bun, o să anunț eu veterinarul că e bolnav sau că e mort. Pentru că marea majoritate și unde au murit, i-au îngropat în fundul curții. N-au anunțat nimic. Dar dacă ei știau de la bun început că ei vor primi, așa cum se știe astăzi, dar se știe de câteva zile, din păcate, doar de câteva zile, că vor fi despăgubiți la prețul pieței, deci se discută de 8-10 lei pe kilogram, atunci oamenii ar fi fost mult mai deschiși la colaborarea cu autoritățile și ar fi zis, da, bun, ok, și când îmi dați bani? Asta e un alt subiect, nici asta n-a fost clar. Când o să primesc bani? Noi am propus la toate autoritățile să nu se complice cu decât să aibă autoritățile la ei vouchere în valoare de piață. Și omul să primească un voucher. Ți-am luat porcul din coteț, l-am omorât poftim voucherul pe valoarea lui. Și atunci lucrurile ar fi mers mult mai bine. Așa apar răscoale, cum ați văzut aici, și asta a fost foarte, foarte ușoară. Dar la Giurgeni, acolo au mers țăranii cu furci și cu coase la primar, care avea de pus în practică ordinele comandamentului de combatere a bolilor. Aceste autorități, primarul din, ce știu, o comună care poate nu este foarte mare, el știe această procedură, că urmează să vină niște plăți care să compenseze pierderea oamenilor din gospodărie? Pentru că am cumva impresia că nici aceștia nu erau la curent cu, de fapt, toată procedura, tot mersul lucrurilor și atunci n-au transmis nici cei mai departe. Și atunci comunicarea cu atât mai deficitar a fost. Comunicarea a fost deficitară pentru că nu s-a spus cât veți primi și când. Primarii au știut că se vor primi compensații. Probabil nu-s primar, n-am vorbit cu primarii. Probabil și ei se întrebau, da, dacă ăștia pun să plătesc din bugetul local. Deci, cu atât mai tare s-au speriat exact. Și atunci n-au anunțat... Deci comunicarea a fost legată de sumă, deficitară, total deficitară, legată de sumă și de moment. Da. De exemplu, pentru oamenii aceștia care au tăiat deja animalele și le-au pus la congelator, din carnea aceea se mai pot lua mostre pentru analiză și să se stabilească, da, uite, porcul acesta care a fost pus la frigider nu a fost contaminat, prin urmare, poate fi consumat în mod obișnuit.
Da, teoretic sigur că da. Dar cum ajungi în casa omului care nu mai are porc? Cum să te lasă el în casă? Îl convingi pe om să-și ducă el singur o mostră de acolo. Sigur, asta înseamnă o nouă campanie de comunicare în care să-l responsabilizezi pe om. Și e o fază ulterioară. Noi suntem acum într-o fază de urgență incredibilă. Acum lucrurile trebuie stopate. Pentru că, așa cum vă spuneam, am crescut cazurile mai puțin de o lună cu 72%. Ceea ce denotă că lucrurile sunt departe de a fi ținute sub control. Da? Pot să afirm că e ținut ceva sub control dacă crește într-un ritm lent, ca număr de focare. Dar în contextul ăsta, cine mai poate să afirme, așa, cu discernământ, că lucrurile sunt ținute sub control? Noi am mai avut o astfel de situație în România în ultimii ani? Nu. Nu există. Este o situație unică. Ceea ce pe noi ne supără cel mai tare, ca și crescători, care, cum spuneam, avem... anul trecut am pus pe piața românească 4.400.000 de porci. Am asigurat 60% din consumul de carne de porc din România, membrii asociației noastre. Nu putem să privim, din păcate, privim neputincioși. Ne-am adresat tuturor oficialităților să ia măsuri pentru a se proteja producția autohtonă de carne de porc, dacă se dorește. Pentru că estimarea noastră este că la nivelul și la viteza cu care se propagă această boală, în cel mult 3 luni de zile, 30% din producția țării de carne de porc fiscalizată va scădea și va crește importul de carne de porc cu 30%. Ori știți ce înseamnă asta? Anul trecut am importat în România carne de o jumătate de miliard de euro. Deci o să crească în 3 luni importurile cu 300 de milioane de euro. Ceea ce înseamnă inclusiv prețurile vor crește foarte. Exact, absolut. Deci aici este dilema. Eu înțeleg dilema și la nivel de autorități și o înțeleg și la nivel de politicieni, indiferent cine ar fi ei, da? Haideți să o luăm simplu. Băbește, da? Eu sunt un fermier, am o fermă cu 1000 de porci. Am 2 angajați. Câte voturi am? 3. În jurul meu sunt 5 sate în care trebuie să omor, eu să iau hotărârea politician, să omor 2000 de porci. Câte voturi am acolo? 2000. Ce hotărăsc? Pe cine protejez? Deci sunt întrebări la care trebuie să găsească fiecare răspuns. Trebuie să știm ce vrem. Autoritățile trebuie să hotărească odată ce vor. Vor ca în România să se mai producă carne de porc sau nu? Pentru că să fiți convinși că nu o să murim de foame și o să avem carne de porc. Dar nu în România. Și încă ceva pentru cei de la țară care cresc porci și care vor să ascundă lucrurile, să le ferească. Dacă în satul respectiv apare un focar, oricum acolo începe uciderea controlată, cum spuneau în documentarul dumneavoastră, iar reintroducerea, după ce începe sacrificarea de necesitate, ca să-i spunem așa, icarisajul în satul respectiv, când va ajunge un următorul porc să fie lăsat să intre în gospodările din satul respectiv, cel mai optimist termen este de 3 ani. Deci după 3 ani, după ce trece mătură boala un sat, ai șanse probabile ca în satul respectiv să mai fie vreun porc, să fie lăsat să crească vreun porc. Deci de aceea trebuie ca lucrurile să funcționeze transparent. Pentru că nu salvează nimic. Faptul că ei ascund ceva nu rezolvă nimic. Nu se poate toți ascunde. Ori lucrurile încolo se îndreaptă. Și la fel e și legat de mistreți. Da? Ei sunt purtătorul natural. Da? Dacă oamenii continuă să-și crească porcii pe câmp, să le dea drumul și să-i aducă seara, dacă nu înțeleg că de acolo pornește totul, dar propagarea în continuare este a omului și a porcului din gospodărie, atunci lucrurile oricum sunt scăpate de sub control. Și stau să mă gândesc din nou la oamenii pe care i-am văzut în materialul colegilor. Oamenii aceia care înțeleg că nu vreau să spun că sunt inconștienți, dar cred că nu cunosc de fapt aceste chestiuni pe care le-ați punctat dumneavoastră. Nu înțeleg că de fapt a lăsa un porc liber sau a-i solicita să-l îngrădească într-un țarc. Nu este un atentat la
libertatea lui de a alege ce să facă cu animalul respectiv sau că eu știu ce alte motive ar putea să apară, ci reprezintă metode de siguranță pentru creșterea lui și pentru siguranța comunității și așa mai departe. Absolut. Bănuiesc că e o foarte gravă lipsă de comunicare către oamenii care sunt la țară, care sunt crescători de animale. Acum vorbim de pesta porcină, dar poate vorbim, ar trebui să vorbim la fel și pentru boli legate de alte animale. No. Poate ar trebui să vă implicați și într-o campanie la nivel național pentru informarea oamenilor, cum îi numim, gospodari obișnuiți, da, nefermieri neapărat. Bun. În această privință, trebuie să vă spun că noi, ca și asociație, am început această campanie pe banii noștri, pe afișe care au fost tipărite și puse la primării acum 3 ani. Înainte cu un an și jumătate sau aproape 2 ani de a intra în România. De 3 ani batem la ușa autorităților și le spune: vedeți că sunt focare în Moldova. Vedeți că sunt focare în Ucraina, în apropiere de Delta, și acolo e punctul nostru vulnerabil. Vedeți că avem graniță cu Ucraina la nord, la Satu Mare, la Bihor. Aveți grijă, pe acolo să intre animalele. Ne-au spus, bun, și ce? Noi nu avem posibilitate de a decide ce se întâmplă în țările vecine. Da, corect, e adevărat, dar puteți să luați măsuri de prevenție. Ne-am spus, educați populația, faceți... Suntem dispuși să plătim o campanie națională prin televiziune în care să se spună așa cum se spune despre zahăr și despre sare, că nu sunt sănătoase, să se spună: atenție, virusul acesta ne poate distruge porcul cu totul în România. De 3 ani am vorbit în pustiu. Atâta timp cât autoritățile se suprapun cu politicienii care acordă o prea mare importanță votului și nu realităților și siguranței țării, cred că o să avem continuă o problemă în acest sens. Cât de importantă este această comunicare, cât de importantă este explicarea oamenilor din jurul nostru a chestiunilor care pentru noastră sunt elementare, pentru alții nici cum putem să le spunem dacă nu le știu de la zero. Deci, da, cred că această campanie de care spuneați că ați încercat să o implementați ar trebui cu atât mai aprig să insistați. Tot în reportajul dumneavoastră se prezenta și acel gard. Exact. La bulgari, da? Între acum România și Bulgaria. 3 ani. 2 ani jumate. Am fost la autorități și le-am spus: domnilor, nu o să scăpăm de boala asta decât dacă luați măsuri de prevenție drastice. Am zis drastice, draconice, nepopulare, total. Dar dacă noi nu reușim să reducem sau să minimalizăm populația de mistreți pe granița cu Ucraina și Moldova, e o chestiune de timp când va ajunge boala în România. Am spus inclusiv, haideți să se investească într-un gard. Sunt convins că se obțineau și fonduri pentru așa ceva, dacă cineva înțelegea lui. S-au uitat la mine și au spus că sunt nebun. Cum să fac un gard? Un gard, da. Pe granița cu Ucraina și Moldova. Uite că bulgarii pot să facă pe granița cu noi. Există o metodă prin care, poate sună cumva ciudată, un fel de vaccin sau altceva, o metodă prin care se pot preveni boli precum Pentru marea majoritate există vaccin. Pentru pesta porcină africană nu există vaccin nicăieri în lume. Nu există și nici nu avem informații că acesta ar putea fi dezvoltat pe termen mediu. Este departe încă acest vis. Sunt programe de cercetare finanțate la nivel mondial și mai ales european, pentru că Europa se confruntă. Vă dați seama că agitația crește. Pe zi ce trece, toate țările baltice, Polonia, Ungaria, Cehia, România, pe această coordonată, toate sunt afectate.
Ori mai încolo se află țări mult mai puternice și mai mari crescătoare de carne de porc, de producătoare de carne de porc decât România. Germania, Danemarca, Franța. Deci noi suntem acum un fel de filtru, de barieră. O să ne susțină din toate punctele de vedere să stopăm boala aici, până unde s-a dus. Dar se pare că e departe, suntem departe de situația în care putem spune că este sub control răspândirea ei. Am mai spus-o. Nu e chestie la ora actuală dacă se va răspândi, ci doar o chestie de în ce direcție o va lua boala, geografic vorbind, și cu ce viteză. Asta e tot. Da, și cum bine punctați, poate cei din țările învecinate sunt ceva mai conștiente și vin să pună o presiune pe autoritățile din România pentru a se lua măsuri. Pentru a ști cât mai repede că un porc este afectat de pesta porcină, ce simptome să urmărească, nu știu, un crescător simplu? Că un fermier probabil că își dă seama mai din vreme, cred. Fermierii au la dispoziție medici veterinari care au, asta e rolul lor, cam fiecare zi, cel puțin de două ori, să treacă prin fermă și să urmărească starea de sănătate a animalelor. Dar oricum și crescătorii noștri sunt obișnuiți, știu ce au de făcut. E foarte simplu pentru un gospodar să-și dea seama că porcul respectiv al lui are o problemă. Pentru că, în primul rând, când e bolnav și primul semn este febra. Da? Când e bolnav, porcul nu mai mănâncă, nu mai bea apă, nu-l mai interesează, se retrage într-un colț al cotețului undeva. Deci asta este o chestiune care se vede, mai ales că gospodarul ăla îi dă și la ăla de două ori de mâncare pe zi. Deci semnele sunt, asta e primul semn, abatere. Atunci, retragerea animalului, febră, se vede, pui mâna pe el și simți că e fierbinte. Atunci e momentul în care trebuie să anunți imediat veterinarul. Acela. Nu când, cum spunea doamna de acolo, că i-a apărut pete roșii. Aia deja e o fază avansată a bolii. E adevărat, este o boală care evoluează extrem de rapid, acut. Și omoară, poate să omoară, depinde de la individ la individ. Poate să-l omoare într-o zi, dar poate să fie mai... Sunt animale care sunt mai rezistente. Dar semnele, astea sunt primele semne și gospodarul le știe. E care grijă, e investiția lui, animalul respectiv. Mă mai gândeam la o situație. În weekendul care a trecut, eram la țară, unul dintre căței a avut o problemă. Și am zis, hai să vedem cum să procedăm, să luăm legătura cu veterinarul satului, comunei, mă rog, satul nu este centru de comună, și să rezolvăm infecția respectivă. A, zice, păi eu știu cum dau de veterinar. Păi el vine aici, nu știu, de două ori pe an când trebuie să facă ce știu ce la găini sau, mă rog, când sunt controlele acelea în tot satul. Asta cred că este o altă problemă. Avem pe o anumită zonă un veterinar, spre deosebire de o fermă unde poate sunt chiar mai mulți veterinari care se pot ocupa. E o altă atenție. Organizare. Exact. Ori în satele, nu, în satele obișnuite, ca să mă exprim în felul acesta, nu este o relație strânsă nici între veterinar și oameni, săteni. E o chestie de organizare a structurilor veterinare românești. Din ce cunosc eu, la ora actuală, toată rețeaua veterinară este practic concesionată. Deci este practic un serviciu privat, în concesiune, luat în concesiune, și atunci există, într-adevăr, și noi știm foarte bine, există veterinari care au în concesiune una, două, trei, patru comune, care poate să fie și mai multe sate. Probabil lucrează și cu colaboratori, cu tehnicieni. Într-adevăr, din punctul acesta de vedere, există această dificultate de a comunica cu veterinarul în mod rapid. În mod cert, și asta este o chestiune. Dar, până la urmă, aici este nu datoria, având în vedere că în sat, pe problema noastră, discutăm astăzi, responsabilul pentru situații de urgență este primarul. Este în comună, nu este în exact, sat. Da. Dacă revin la un exemplu pe care îl dădeam mai devreme, da, și satul l-a votat. Corect, dar, ok, continuați-vă ideea, da. Și apoi vă spun și...
Ceea ce ar trebui făcut este că eu sunt convins că într-o comună, fiecare persoană care a votat știe cine e primarul și știe cum poate fi contactat. Teoretic. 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 Pentru că altfel, în mod obișnuit, sunt convinsă că știți dumneavoastră, da? Insist ca să punem pe masă lucrurile. Omul dintr-un sat, când are nevoie de primar, ajunge destul de greu la el. Unul la mână, fie din punct de vedere a mijloacelor de transport. Nu toți pot să, nu știu, se urce în mașină, dacă da, nu corect. Toți au. Nu toți... Bun, deci unul la mână, felul în care ajunge acolo. Doi la mână, nu știu câți dintre oameni merg să îl deranjeze, să spun așa, pe primar, pentru chestiuni care țin destul de strict de gospodăria lui și nu este, sau nu percep ei ca pe o problemă a comunei. Știți? Și la fel, cred că este și cu celelalte autorități. Deci, problema asta de comunicare, cumva tot revenim aici, e mai gravă și mai importantă decât pare. Nu este doar o campanie să ne iubim mai mult țara, că nu mai despre asta e vorba. E vorba de sănătatea întregii comunități consumatorilor. Absolut, vă dau dreptate. Deci, din punctul nostru de vedere, e un moment crucial în care autoritățile trebuie să iau decizie. După insistențele noastre zilnice, ieri a avut loc o ședință de guvern, prima ședință de guvern în care s-a abordat exclusiv acest subiect, după, practic, o să mai bine de o lună de la explozia de focare din zona Tulcea, Constanța, Brăila. Din păcate, încă la ora la care sunt cu dumneavoastră aici, eu nu am primit noi, ca și asociație, și n-am fost numai noi în aceste demersuri, pentru că mai avem asociații care sunt alături de noi, fie crescători, dar și procesatori și comercianți de carne, pentru că toate acestea se leagă. Nu am primit încă niciun fel de concluzie la întâlnirea de ieri. Să ne spună, am luat act de solicitarea și de solicitările și propunerile, pentru că nu ne-am dus numai să cerem. Le-am dat propuneri concrete ce să facă pentru a stopa boala. Nu am primit niciun răspuns să ne spună, da, vom face următoarele lucruri, haideți, ca asociație sau ca asociații de producători de carne, haideți să implementăm lucrurile. Aici, în ziua de azi, nu mai e loc de discuții. Acum trebuie acționat. A trecut vremea poveștilor, pentru că lucrurile evoluează extrem de rapid și ne putem trezi până la sfârșitul anului să închidem țara cu totul și să nu mai creștem porci. Deci un scenariu, să zicem cel mai rău scenariu pe care ni-l putem imagina pe baza datelor prezente, ar fi că în 2018 consumăm tot ce se mai poate consuma în mod carnea care este sănătoasă acum și după aceea va trebui doar import. Să importăm. Da. Un scenariu optimist în care autoritățile se mobilizează și reușesc să reducă din numărul focarelor, spuneți că sunt peste 500 de focare. Da. Un scenariu optimist în care tot se mobilizează, în cât timp ar trebui să se închidă focarele? Optimist. Din punct de vedere al experienței dobândite de țările vecine, da? În mod normal, un focar n-ar trebui să dureze mai mult de 40 de zile, 50 de zile, închiderea unui focar după apariția lui. Felul în care, de exemplu, eu nu-i cunosc pe cei de la Satu Mare, de exemplu, pe autoritățile de la Satu Mare, dar dacă mă uit pe cifre, este singura zonă în care nu a mai apărut niciun focar. Deci sunt exemplare. Este stabilă. Absolut stabilă. Deci în ultima lună nu s-a mai întâmplat nimic rău. Ceea ce înseamnă, după mine și cred că și după dumneavoastră, este acolo situația e sub control. Înseamnă că scenariul optimist e că în două luni de zile, cu mobilizarea necesară, am putea să scăpăm de această problemă a pestei porcine. N-am fost niciodată în viața mea atât de optimist pe cât sunteți dumneavoastră, dar mă alătur acestui optimist. Chestiunea, încă o chestiune care aș vrea să o adaug. Ceea ce
Ceea ce va duce la această situație neagră de care vorbesc eu, este următorul lucru. Trebuie să ne gândim că, și vă dau un exemplu, da? Să luăm județul Constanța. Nu știu cât timp mai aveți, îmi spuneți dumneavoastră. Avem un caz în nordul județului Constanța. Cea mai apropiată fermă comercială, care are 40.000 de capete în ea, este la 100 de kilometri. Autoritățile au decis că acel fermier să nu mai poată, cu toate că la 100 de kilometri, nici vorbă să fie aproape măcar de focar, că nu mai are voie să vândă animalele decât în județul Constanța. Unde să le dea? Pentru că în județul Constanța depinzi tu ca și crescător de abator. Este abator în județul Constanța sau nu este? Ori în astfel de blocaje, în ultimele două săptămâni, au intrat aproape toate județele din estul țării. Ceea ce înseamnă, iată, câtă organizare, inclusiv în interiorul rețelei de autorități pe acest profil. Vă mulțumesc că ne-ați explicat cât de cât cum stau lucrurile. Eu rămân pe scenariul meu optimist, dar am în vedere și scenariul mai puțin optimist pe care l-ați subliniat mai devreme și succes cu campania de comunicare. Vă mulțumim, sperăm să ne și reușească. Și mulțumesc pentru ocazia pe care mi-ați acordat-o să mă adresez oamenilor și să încerc să explic despre ce e vorba. Ce e pesta porcină africană? Un pas, într-adevăr. În momentele următoare aș vrea să vizionăm un reportaj al colegilor pe evenimentul care a captat atenția tuturor, nu numai la nivelul Clujului și nu numai la nivelul țării, ci și dincolo de granițe, vorbim de Untold. Organizatorii Untold sunt pe ultima sută de metri cu pregătirile pentru startul celui mai cunoscut festival din România. Începând de joi, pe Cluj Arena vor concerta nume mari din industria muzicală, precum The Chainsmokers, Jason Derulo, Black Eyed Peas sau Armin Van Buuren, iar organizatorii le-au pregătit o scenă pe măsură. Vă spun în premieră, ca informație, scena principală va avea elemente 3D. Pentru prima dată în România o scenă va avea elemente 3D. Scena este una impresionantă, are o înălțime de aproximativ 31 de metri față de 24 cât a fost ediția precedentă, o deschidere de aproximativ 70 de metri, sunt peste 3000 de metri pătrați de ecrane LCD. Petrecăreții vor avea la dispoziție în total 9 scene pe care vor concerta peste 200 de artiști. În ultimii ani, festivalul Untold a devenit cunoscut nu doar pentru atmosfera și artiști, ci pentru gradul ridicat de securitate al întregului eveniment. Peste 1800 de forțe de ordine au fost mobilizate pentru ediția de anul acesta. La nivelul Inspectoratului de Poliție al județului Cluj, pentru acest eveniment, aproximativ 450 de polițiști, atât lucrători însărcinați cu asigurarea ordinii și liniștii publice, cât și lucrători operativi însărcinați cu prevenirea și combaterea infracțiunilor de natură judiciară și nu numai. Aproximativ 500 de jandarmi univeniți și de la Târgu Mureș vor asigura securitatea în zona festivalului. Festivalul este foarte important, avem o masă de forțe de ordine impresionantă alocată pentru acest festival, dar nici orașul nu este lăsat de izbeliște. Avem forțe suficiente încât să asigurăm pe timpul festivalului și ordinea publică în oraș. Acestora li se alătură și peste 700 de agenți de securitate privată. Va fi ridicat și un spital de campanie SMURD și mai multe puncte de prim ajutor. Unitatea noastră va asigura măsurile de securitate pe linia prevenirii și stingerii incendiilor și acordării primului ajutor medical în festival, fiind prezent zilnic în jur de 120 de pompieri și 60 de cadre medicale. Cadre medicale, ce ne referim la medici, asistenți, paramedici voluntari. Porțile spre tărâmul magic al festivalului Untold se vor deschide joi în jurul prânzului. Interesant acest festival, cum iată, angrenează inclusiv toată poliția română, SMURD-ul și multe alte zone, să zicem, din viața obișnuită pe care, nu știu, poate n-ai acorda sau n-ai crede că se poate crea o legătură, da, între un festival de muzică și poliție, SMURD și așa mai departe, la acest nivel și la această amploare. Despre Untold însă
Lăsăm lucrurile cumva să meargă de la sine în aceste zile, pentru că deja mâine va fi prima zi a acestui festival și aș vrea în minutele următoare să vorbesc împreună cu Larisa și Ioana despre Smida Jazz Festival, un festival care mai are câteva zile până să înceapă, deci mai aveți și voi timp să așezați lucrurile, să zicem, pe ultima sută de metri. Bine ați venit! Bine te-am găsit, mulțumim găsit pentru invitație. Într-adevăr, mai sunt aproape 2 săptămâni până la începerea festivalului. 17, 18 și 19 august. Da. În primul rând, haideți să localizăm, pentru cei care nu au fost până acum niciodată la acest festival, să localizăm Smida. Unde este Smida? Ioana, ne spui tu? Sigur. Smida este chiar în inima Parcului Natural Apuseni, parc care se întinde pe parcursul a 3 județe, să zicem, Bihor, Alba și Cluj. E o zonă foarte frumoasă, pitorească și cu prilejul festivalului vrem să punem și această zonă în valoare, pe lângă artiștii și artiștii muzicali și artiștii plastici care vin la festival. Pentru că, de fapt, aici iarăși vrem să ajungem să punctăm, nu este doar festivalul de muzică, este un festival de muzică și multe alte activități, multe alte pasiuni pe care le putem vedea desfășurându-se. Din program, Larisa. Programul muzical, tot programul și cel muzical și celelalte chestiuni pe care le putem face pe lângă asculta muzică. Începem atunci cu programul muzical, pentru că într-adevăr este o parte importantă dincolo de cea activităților. Anul acesta desfășurarea va fi asemănătoare celei de anul trecut. În fiecare seară vor avea loc câte 3 concerte, unul susținut de o trupă din România și 2 de trupe din străinătate. Astfel, anul acesta îi vom asculta pe Muntet, Paper Jam și CRISPR, cele 3 trupe din România. De asemenea, îi mai avem invitați pe Immortal Onion, o trupă tânără din Polonia, Barabash Lorenz Quartet din Ungaria și Sons of Kemet, care vin din Anglia. Și avem și așa zisele capete de afiș, care sunt alcătuite din Portico Quartet, Kimo Pojonen și Spirit Cave. Cum ai făcut selecția? Adică tu ești cea care ascultă peste an tot felul de trupe și la un moment dat zici, băi, după asta trebuie să vină la Smida. Cel care întocmește programul e Răzvan Scurtu, directorul artistic al festivalului. El face și booking-ul, dar de asemenea, uite, recunosc că anul acesta o să vină una dintre trupele care îmi place foarte mult și fiecare dintre noi, dacă ascultă și îi se pare că s-ar potrivi, bineînțeles că poate face o sugestie și apoi hotărâm împreună. Mă gândesc că cât de fain e, sau eu cel puțin sunt foarte încântată, să văd că locuri mici, care altfel poate nu ar intra în conștiința oamenilor, știți, Smida, Mera, Gărâna, mai știu eu, alte locuri, unde se întâmplă câte ceva mai mult decât viața obișnuită a respectivului loc, aduc în atenția până la urmă întregii țări. De unde vor veni participanții la festival, știți? Aveți idee până acum? S-au înscris oameni, s-au anunțat că vin? Sunt dintre cei care au fost în anul trecut, de exemplu, și au zis să mă noteze acolo, că vine și în 2018. Da, așteptăm. Cea mai mare parte din public vine din România, din Cluj, București și orașele mari, dar așteptăm și public internațional. Avem o parte din public care vine din diferite țări și, bineînțeles, participanți care au fost la edițiile trecute au fost încântați de ce s-a întâmplat acolo și de cum s-au simțit și vor reveni anul acesta. Mă fascinează oamenii care vin din alte țări și aleg trasee din acestea mai puțin promovate la modul intens. Vin în, eu știu, câte un sat din ăsta mic să facă, eu știu, un traseu care nu este promovat foarte mult și așa mai departe. Chiar astăzi, în această seară, mă întâlnesc cu un grup de elvețieni care au rămas în plus față de evenimentul principal pentru care au sosit în Cluj. De ce? Să facă un traseu de 1 săptămână prin munții Apuseni. Și minunat, asta spunea, poate și Smida să rămână la festival. Exact, am să le propun. Ca idee, deci oamenii aceștia care, vorba aia, nu știu, în urmă cu o lună erau pe croazieră și acum au venit și tocmai ne-am întors din traseul de pe cetățile Ponorului, am stat în cort, deci a fost așa o chestie, o diferență de vacanță pe care, nu știu,
eu o văd ca o diferență foarte mare, știi? Croaziera, te gândești că sunt foarte mulți bani, trebuie să fii sofisticat, milionar, etc. Și te duci și stai în natură cu cortul în cetățile Ponorului, care de asemenea e foarte frumos. Da. Dar, în general, e perceput așa ca o diferență extrem. Cumva așa e și despre jazz. S-ar putea spune inițial că se adresează unei anumite nișe sau că este într-un fel ori într-altul. Dar, de fapt, ne-am dat seama că publicul, cel puțin care vine la Smida, da, poate e un public cumva, nu știu cum percep ceilalți, dar în schimb e public care stă în cort, care mănâncă în aer liber și care savurează niște concerte sub cerul liber. Oamenii sunt foarte deschiși, sunt foarte diferiți și cumva se creează o comunitate armonioasă, chiar dacă pot exista anumite etichete sau cum povesteai tu mai devreme. Da, poate până la urmă o chestie secundară a festivalului, cum este cel de la Smida sau a altor festivaluri de tipul acesta, e tocmai să înlăture etichetele astea. Dom'le, dacă stau la cort, exact, înseamnă că toată viața mea, de fapt, eu locuiesc, nu știu, pe trotar în cort, ci pur și simplu e un mod în care mă relaxez, mă conectez cu natura. Voi ați avut în weekendul trecut, dacă nu mă înșel, o acțiune prin care, hai să spun tot așa, ați adus natura mai aproape de voi sau ați făcut-o mai zâmbitoare, pentru că ați avut o acțiune de... Exact. Am avut o acțiune de ecologizare în parteneriat cu cei de la Bosch, numit Big Green, și am adunat o seamă de oameni care au dorit să facă o excursie până la Smida, în Parcul Natural Apuseni, să strângă gunoaiele și deșeurile lăsate în urmă de alte persoane mai puțin responsabile. Ați strâns multe? Adică au fost mulți oameni au fost mai puține decât anul trecut, când am făcut aceeași acțiune. Chiar am remarcat între timp o îmbunătățire, dar da, am strâns atât cât ne-a permis și vremea, pentru că ne-a prins ploaia, dar am făcut ceea ce ne-am propus să facem. Nu vreau să sune așa urât, dar ce a trebuit să strângeți după ei? Au fost sticle goale? Am zis că o să facem un studiu sociologic neapărat. Erau de toate, de la muncuri de țigară până la cele capace de anvelope, de exemplu. Și cele mai multe, da, doze de bere și tot felul de alte plasticuri de la tot felul de produse. În principiu, cam... Bun. Acestea au fost. Revenind de la... Deci, practic, a fost o parte din pregătirea pentru festival, da? Această acțiune de ecologizare. Câți ați participat? Nu trebuie să-mi spui din nou, pentru că ți e tai factură data următoare. Dar în echipa a fost de câți oameni? În total am fost vreo 30 de persoane, am fost și noi organizatori, mai erau acolo câteva persoane care deja lucrează la producție, dar au fost și persoane din afară, public, pentru că noi am făcut un call pentru cei care au vrut și chiar am rămas surprinși că oameni care nu au neapărat o legătură sau nu au venit din partea cuiva, au fost dornici. Am avut inclusiv un student, Alex, căruia chiar vreau să-i mulțumesc și astfel. El a venit special din București cu trenul pentru acest eveniment. A ajuns dimineața, ne-am pornit înspre Smida, am petrecut acolo toată ziua, iar seara s-a întors înapoi cu trenul în București. Felicitări lui! Da, exact. Până în 17, când începe festivalul, mai aveți și alte acțiuni similare sau, mă rog, alte acțiuni în care... oamenii, nu neapărat din nucleul organizatoric, să se implice și să mai facă ceva, să pregătească ceva împreună cu voi? Până atunci nu. Am mai avut în trecut ceva acțiuni, dar acum încă nu avem ceva plănuit. Deci până acum noi, cei care doar vom fi simpli participanți, așteptăm, urmărim, facem lucrurile în calendar, da, până în 17. Bun, dacă vrem să venim, nu avem cort. Are cine să ne împrumută de la voi? Sau care sunt condițiile de asta, tot sejurul festivalului acolo, pentru mine ca participant care nu are aceste facilități de cor și așa mai departe? Există câteva pensiuni în zonă, să ele au fost ocupate cu mult timp înainte și acum nu mai există posibilitatea de cazare acolo. În schimb, avem campingul cu un număr limitat de locuri. Cei care vor să opteze pentru opțiunea asta trebuie să-și aducă cortul personal și au la dispoziție tot echipamentul necesar în sensul de lavoare, toalete ecologice, dușuri cu apă caldă și iluminare. E un camping destul de confortabil. Okay. Bun, deci avem unde sta. Am văzut și programul, da, cu artiști. Da. Bilete mai sunt?
Mai sunt. Adică nu suntem chiar sold out, mai avem timp, 2 săptămâni sau 3, câte mai sunt. Momentan nici nu avem așa ceva, doar pentru camping, pentru că acolo suntem condiționați de o anumită zonă. În rest, e paranoia pe toată lumea, da. Să vină cât mai mulți, va fi o experiență interesantă pentru cei care poate până acum n-au fost la Snida. Da. Și apropo de cum ajungem la Snida, unde dormim, așa, ce mâncăm, vrem să menționăm faptul și că o să fie mijloace de transport în comun care o să plece din oraș înspre Snida și înapoi, astfel încât să fie mai lejer și să nu vină o persoană cu câte o mașină. Încurajăm să folosească mijlocul de transport în comun. Asta pe legătura Cluj-Napoca-Snida. Da. Mai cu alte orașe, eventual se grupează ei și vin în acesta. Cumva cei care vin din București, de exemplu, ne-au scris foarte mulți că vor să-și ia bilete de avion, să vină până în Cluj-Napoca și de aici să ajungă la Snida. Cumva e punctul de întâlnire. În schimb, dacă cineva vine dinspre Oradea, atunci probabil că procedează astfel. Se grupează cu mai multe persoane și vin prin Huiedin, prin Răchițele, spre Snida. Ok. Și atunci... Nu mai știu dacă m-am lămurit. Înțeleg că nu m-am lămurit, de că de-aia trebuie întreabă-ne. Să întreb încă, dar... deci activitățile adiacente concertelor la care putem participa? Ne spune Ioana, sigur, că nu ne l-a spus. Concertele încep în jur de 7-8 seara, dar până atunci avem timp toată ziua pentru diferite activități. Dimineața se începe cu sesiuni de yoga, după care participanții pot opta pentru ateliere de pictură pe lemn sau pe ceramică. Va fi o zonă special dedicată copiilor anul acesta, în care vor fi activități și jocuri pe tot parcursul zilei, dar și ateliere punctuale, cum ar fi, nu știu, origami sau pictură specială pentru cei mici. Noutatea ediției este canotajul pe lac, pentru că festivalul se desfășoară în apropierea lacului Beleș Fântânele și chiar îi încurajăm oameni să meargă, să nu stea doar în perimetrul festivalului, ci să se plimbe, să descopere locul și zona. Vom avea chiar și un cadru organizat pentru asta. Sunt două tipuri de tururi în zonă, cu ghizi speciali. Una e dedicată descoperirii plantelor din zona Parcului Natural Apuseni și cealaltă legată de loc, de tradiții și de oamenii care locuiesc în zona respectivă. Foarte fain. Îmi place lista voastră de activități. Și toată cumva legat de muzică, vor fi câteva ateliere de improvizație muzicală și jam session-uri. Și astea îmi plac. De curând a fost Jazz in the Park și am participat atunci la câteva sesiuni. Deci fii pregătită la Snida să urci direct pe scenă. Da, sigur. Te strecurăm în program. Da, pare foarte fain. Aștept cu nerăbdare. 17 august, iată, va fi o zi de vineri frumoasă. Sperăm. În cazul în care plouă, nu se amână. Suntem acoperiți la propriu și la figurat, dar sperăm să nu plouă, pentru că a tot plouat până acum. Drept. Să se oprească robinetul. Mulțumesc foarte mult, fetelor. Și noi. Succes și în continuare. Mulțumim. Ne întâlnim și mâine dimineață, mâine după amiază, începând cu ora 15. Toate bune!